Pe scena urbană din România găsim des artiști de duzină sau care sunt promovați doar de un label mare în spate, însă mai sunt și câteva excepții unde există într-adevăr calitate și Chilafonic este unul dintre cele mai bune exemple aici. O să vedem în clipul de astăzi cum Chila, alături de Shatra Benz, au adus un sound nou, dar mai mult o să ne uităm împreună la detalii, cum a reușit să-și autodepășească condiția de la un simplu trapper la cel mai versatil artist din scena urbană din România. Dar mai întâi trebuie să înțelegem de unde a plecat totul. Chilafonic sau pe numele său real Ionuț Răducanu s-a născut la 14 februarie 1989. De mic copil a avut o pasiune pentru hip-hop dobândită de la tatăl său și influențele lui cele mai mari sunt Wu-Tang Clan, Tupac și Snoop Dogg, unde are tatuaj cu fiecare în parte pe corpul lui. Numele său de scenă pe care l-a auzit o țară întreagă are o semnificație foarte reprezentativă pentru stilul său muzical. Subliniază o fonetică nouă, ieșită din comun și intensă. La 24 de ani începe să-și facă debutul în muzică, prin câteva piese lansate pe SoundCloud, care din păcate nu le-am putut găsi, dar am găsit în schimb primul lui mixtape, intitulat Lor de Cartier, care doar solidifică semnificația numelui său de scenă. Doar ascultați! Am un microfon de aur, frate, scuip diamante adevărate 24/7 zile din 7 sunt cazuri grate. E timpul meu sau filmul meu, dar știu că e realitate, dezvolt un nou simț al meu. În 2015 a început startul cu adevărat al lui Chila, prin tropa Shatra Benz, alături de Super Ed, Kid, Nosfe și producerul Luca Beats. Primul lor material împreună, intitulat O Sud, sau mai bine zis O Shatră, O Dragoste, făcând furori pe internet cu un sound nou pentru România, și anume trapul. Așa că să nu mai aud pe nimeni care zice că Păi frate, Api a adus trapul la noi în România, ce zice acolo? După ce Osod a avut succes la public, toți membrii au început să lucreze la proiecte solo. Chila al nostru lansează în 2016 Ramses 1989, un album memorabil și extrem de bine lucrat. Încă de aici Chila încearcă să iasă din zona sa de trapper, cu diferite stări și sounduri, cum ar fi Baby Blues cu Irina Rimez, unde e o piesă mai lentă și melancolică, N-ai loc sau cel mai rău Drog, care ne arată o zonă mai sensibilă, dar în același timp Chila nici nu și-a abandonat esența de trapper, pentru că avem piese mai agresive, precum Pistolul Maceta cu Super Ed, Somnambul sau Preludiul 17. În următorul an lansează Lamă Crimă, care i-a asigurat succesul comercial, repetând aceeași formulă de la Ramses, însă cu ceva mai multe piese și cu una dintre cele mai triste și perfecte piese lansate de el, Ard. Câteva proiecte și colaborări mai târziu ajungem în 2021, mai exact la albumul 2089, un album concentrat pe muzică pop/electronică și probabil cel mai bine vândut album al lui, unde se află și cea mai populară piesă lansată de el, numită Niciun glonț nu doare cât dragostea, care a auzit-o o țară întreagă. Tot în același an lansează și Terra Vista, un album orientat către jazz rap și unul dintre cele mai perfecte lucrate albume din industrie, însă Chila și-a arătat talentul și prin materiale mai scurte, cum ar fi EP-ul ăsta la care nu pot să-i pronunț numele, care este de stil D&B, sau cel mai recent album al lui numit Astro Acvatico, care este un material alternativ unde Chila o dă mai mult spre italiană. Am enumerat aceste exemple ca să vă fie mai ușor să înțelegeți câtă flexibilitate muzicală poate avea un singur artist din România, care din punctul meu de vedere este subapreciat. În trending sunt apreciați foarte mulți artiști muzicali care sunt doar mediocri, dar care uneori sunt în stare să facă o piesă decentă. Nu vreau să se înțeleagă greșit, nici Chila nu face aur din orice atinge, dar lui Chila îi pasă de părerile fanilor. Dacă va primi feedback negativ la un stil muzical, va petrece mai mult timp să-l perfecționeze sau să se orienteze către cu totul alt sound. Un lucru aproape imposibil pentru artiștii de sunt acum în top când vine vorba de popularitate. O să vă dau câteva exemple cum am făcut și mai înainte la Chilafonic. MGK cred că este unul dintre cele mai bune exemple aici. Muzica lui actuală este foarte identică cu aia pe care o făcea și acum 4 ani. Nici un stil nou, nici un flow nou, nimic. Doar același stil
cu care și-a început cariera muzicală, singura diferență făcând-o beat-ul, că în rest toate piesele lui sunau aproape 1 la 1. Alt exemplu din aceeași zonă, Albert Nebunu. L-am luat pe el pentru că pe TikTok se circulă des ideea că Albert ar ajunge să fie primul artist din zona urbană din România care ar avea potențialul să ajungă internațional. Vă rog eu mult, nu mai spuneți treaba asta în viața voastră. Omul abia știe să vorbească corect română și mai ciupește niște engleză, dar să ajungă internațional? Come on! Orice label de ar avea ideea asta în cap ar ajunge cu o gaură mare în buget, pentru că nu s-ar diferenția deloc față de trapperii din afară și probabil nici n-ar putea să le facă competiție la nivel muzical. Încă un exemplu popular ar fi Petre Ștefan. Cred că din toți trei, Petre chiar încearcă rare ori să se autodepășească, deoarece pe Direct din Tei, cel mai recent album al lui, sunt câteva piese mai serioase, precum Sunt frații tăi și Cartierul meu. Este un pas în față în cariera lui comparativ cu primul său album numit Centaur, dar în rest am un singur lucru de spus. Problema reală țin să cred că nu este la acești artiști, ci la oamenii care îi ascultă și le oferă o popularitate, fără a pune preț deloc pe calitatea muzicală. Nu mă înțelegeți greșit, e total normal și firesc să ascultați și piese doar de fan sau care vă transmit pur și simplu o stare plăcută, însă data viitoare încercați să puneți accent și pe calitatea muzicală, pentru că sunt foarte mulți artiști care investesc atâta timp, bani, poate chiar și studii, ca să ofere un produs muzical final mai calitativ. Ăsta a fost clipul pe ziua de azi. Aceste videouri necesită destul de mult timp pentru research și editing, așa că m-ar ajuta enorm un like și o abonare la canal. Mă puteți găsi și pe TikTok, unde fac des live-uri, așa că vă aștept și acolo. Iar dacă ai vreo idee de clip, mi-o poți lăsa mai jos pe serverul de Discord la care i-am dat pin în comentarii. Așa că până data viitoare, nu uitați să ascultați muzică bună.